Fluturii sunt unele dintre cele mai frumoase vietăți de pe pământ și o altă minune prin care natura ne surprinde de fiecare dată când vedem fragilele creaturi zburând în jurul nostru. Când soarele începe să mânghie pământul cu razele sale, fluturii încep și ei să-și facă apariția și nu au cum să treacă neobservați, cu aripile lor lungi și colorate. Iată câteva lucruri pe care nu le știai despre fluturi. Aripi colorate. Fluturii sunt cunoscuți pentru culorile lor vibrante și diverse ale aripilor. Culorile nu se datorează de fapt pigmentelor, ci sunt rezultatul interacțiunii luminii cu solzi mici de pe aripile lor. Metamorfoză. Fluturii suferă o metamorfoză completă care include 4 etape distincte: ou, larvă, pupă și adult. Această transformare le permite să se adapteze la diferite medii și stiluri de viață în fiecare etapă. Migrație. Unele specii de fluturi, cum ar fi fluturile monarh, fac migrații pe distanțe lungi. Monarhii, de exemplu, parcurg mii de mile între locurile lor de reproducere și cele de iernat. Organe senzoriale. Fluturii au organe senzoriale specializate pe picioare, numite chemoreceptori, care îi ajută să guste și să simtă mediul lor. Acesta este modul în care pot identifica sursele de hrană adecvate. Vederea fluturelui. Fluturii au ochi compuși, care sunt alcătuiți din multe lentile individuale. Ei pot vedea o gamă largă de culori, inclusiv lumina ultravioletă, care este invizibilă pentru oameni. Fluturii masculi se adună adesea pe bălțile de noroi, un comportament cunoscut sub numele de bălțire. Se crede că acest lucru le oferă minerale și substanțe nutritive esențiale pe care le transmit femeilor în timpul împerecherii. Longevitatea. Durata de viață a unui fluture poate varia foarte mult în funcție de specie. Unii fluturi trăiesc doar câteva zile, în timp ce alții pot trăi câteva luni. Camuflaj. Multe specii de fluturi au evoluat modele și culori complicate pe aripile lor, care le ajută să se integreze în împrejurimile lor și să evite prădătorii. Preferințe de gust. Fluturii au preferințe specifice de gust când vine vorba de nectar. Sunt adesea atrași de florile cu o anumită formă, culoare sau miros, care le influențează obiceiurile de hrănire. Relații simbiotice. Unii fluturi au relații simbiotice cu alte specii. De exemplu, anumite furnici protejează omizile de prădători și, în schimb, omizile furnizează o substanță zaharoasă cu care furnicile se hrănesc. Transportul polenului. În timp ce fluturii nu sunt la fel de eficienți la polenizare precum albinele, ei joacă un rol în polenizare prin transportul polenului pe corpul lor în timp ce se deplasează între flori. Strategii de hibernare. În climatele reci, unele specii de fluturi hibernează iarna ca adulți, în timp ce altele iernează ca pupe sau chiar ca omizi. Auzul fluturilor. În timp ce fluturii nu au urechi ca oamenii, ei pot detecta sunete prin structuri specializate numite sensile, situate pe aripile și corpurile lor. Diversitatea habitatelor. Fluturii locuiesc într-o gamă largă de medii, inclusiv păduri, pajiști, zone umede și chiar zone urbane. Diferite specii sunt adaptate pentru a se dezvolta în diverse habitate. Simbolismul fluturilor. Fluturii sunt adesea văzuți ca simboluri ale transformării, frumuseții și libertății în diferite culturi din întreaga lume. Ele sunt, de asemenea, asociate cu credințele spirituale și metafizice. Cam atât pentru astăzi. Nu uitați să vă abonați și să apăsați clopoțelul pentru a fi la curent cu noile videoclipuri.